Gata, Cornel în direct prinde o știucă într-un golf unde nu bate vântul. Ia să o vedem. Na, că asta e adevărată, da. Problema e dacă reușește să o pună și în barcă. Tot din aia subțire și lungă. Ia să o vedem de aproape. Ia uite, i-a plecat cu bățul. I-a plecat cu bățul. Fii atent ce filme face. Face a mea. Fii atent în ce filme joacă ea. Ia să o dăm mai de aproape. Ia cum vine cu botul, cu gura. Aha, mai dă un val. Lui Cornel îi place și lui să se joace, ce-i drept. Și ea, dacă ar fi putut fi prinsă de acum un sfert de oră, este din cauza că filmul nostru va ieși foarte... Asta se numără. Se numără și se și pozează. Ok. Gata, stop.